Asta, te bagi în buriță păr? Uite-mă, îți place mama chelia? Da, îi place. Îți place chelia? Uite, mai repede să tragă, mă. Asta a focat. Dă-și un pahar cu apă iubitor, chiar două, te rog. Nu băga în guriță, mă. Îți place mami chelia? Totul ciugulei pătat în cap? Da, mă, ia. Haide. Da, da. Bravo, iubita mea. Da, mă.